Salut, prieteni! Sunt John de la Boot Fitting Sidas România și astăzi vom vorbi despre cum să te încalți corect la bocancii de tură. Schiul de tură a luat amploare în zilele noastre și în România și cred că este oportun să discutăm un pic despre cum se încalță corect acești bocanci, astfel încercând să stăm departe de o groază de alte probleme pe care le-ar putea cauza bocancul atunci când nu e bine încălțat. De data aceasta o să mă încalț din picioare, din altă poziție decât așezat, pentru că este mai aproape de ceea ce se întâmplă pe pârtie. Deci, dacă la schiul de tură ai parcat mașina la baza pârtiei, ți-ai scos schiurile probabil cu focile deja puse, scos bocancii și trebuie să te încalți cu ei din poziția bipedă, deci din picioare. Hai să vedem ce înseamnă asta. Voi folosi aceeași tehnică ca și la încălțatul bocancului de schi alpin, adică folosesc limba și deschid în acest fel partea de jos a bocancului pentru ca piciorul să intre mai ușor. Pentru mulți dintre voi, încălțatul cu bocancul deschis pe modul wok este mai ușor, pentru alții s-ar putea să fie mai bine dacă bocancul este închis. Nu contează foarte mult asta, cel mai important este ca imediat după ce ai băgat piciorul în bocanc, să îl treci în modul schi. Doar pe modul schi reușești să setezi corect piciorul în locul destinat. Și hai să vedem cum facem asta. Mai întâi mă așez pe toată talpa, prind cu mâna de chinga inlinerului sau dacă nu am chingă, prind efectiv de liner, pășesc ușor mai în față cu celălalt picior, cu cealaltă mână blochez shell-ul, adică plasticul bocancului, și cu această mișcare încerc să scot călcâiul și linerul de câteva ori din plastic și să-l reintroduc până când călcâiul intră corect în locul lui. După care îmi așez limba și mă închid la a doua clapă de sus, apoi continui cu prima clapă de sus. Eu fac asta până când bocancul ajunge în setarea lui corectă de schi. Continui cu clapele de jos, apoi cu strapul și, atenție, nu s-a terminat. Revin în poziție pe toată talpa și primele mișcări pe care le fac sunt acelea de a flexa de câteva ori, să mă asigur că din nou am glezna, călcâiul la locul lui și piciorul corect aliniat cu bocancul. Abia din această setare voi trece în modul touring, care se face foarte ușor. Deschid clăparul, deschid clapele de sus, dacă am strap, îl deblochez și flexez și revin din flexie de câteva ori până când bocancul s-a deblocat. Atenție! Niciodată nu deschid aceste două clape. Ele vor rămâne închise pentru a susține piciorul în poziția corectă în bocanc până când îmi termin ascensiunea. Cam atât pentru astăzi. Până data viitoare, schiați cu stil și în siguranță.